De ce omul are nevoie de Dumnezeu? Oamenii au nevoie de Dumnezeu ca să rămână oameni. Fără Dumnezeu, omul devine o ființă animalică. De aceea, taina numărului fiarei este 666. Este numărul omului în care la cele 3 niveluri ale ființei sale, duh, suflet și trup, nu este Dumnezeu, ci doar demoni. La început, în rai, omul era cu Dumnezeu la toate nivelurile. Dumnezeu ca Duh a fost cu omul. Ei comunicau, omul învăța de la Dumnezeu, lua exemplu de la Dumnezeu și trăia veșnic. Dar omul, în loc să comunice cu Dumnezeu în rai, a început să comunice cu fiara. Cu el vorbea diavolul în chip de șarpe. Omul a schimbat Duhul lui Dumnezeu cu Duhul Satanei și comunicarea cu Dumnezeu în comunicarea cu șarpele, diavolul. Moartea a intrat în tot ce a fost viu. Astfel, omul a pierdut chipul și asemănarea lui Dumnezeu și a început să se transforme în animal. De aceea, Biblia vorbește deseori despre oameni ca despre animale, comparându-i cu dobitoace, țapi, măgari, porci și câini. Preoți din întreaga lume susțin că în ziua de azi lumea a devenit extrem de animalică. Când omul comunică cu demonii, ajunge la nivelul unui animal și își pierde poziția înaltă de om, ca și cununa a creației. De aceea Hristos a spus să nu dați câinilor lucrurile sfinte și să nu aruncați mărgăritarele voastre înaintea porcilor. Care dintre voi ar pune pe un porc o coroană de aur împărătească și bijuterii scumpe? La fel și oamenii, trăind doar după instincte animalice, coboară la nivelul porcilor. Da, un om poate să fie bun, să nu omoare, să nu fure, dar standardele vieții lui să rămână la nivelul lumii animale. Sensul vieții este să mănânce, să doarmă, să facă sex, să nască copii, să se distreze. Toate aceste lucruri le fac și animalele, dar omul este cununa creației, chipul și asemănarea lui Dumnezeu. El trebuie să comunice cu Dumnezeu. Ca să rămânem oameni și să păstrăm această poziție înaltă, trebuie să privim la Dumnezeu, să învățăm de la Dumnezeu prin cuvântul Său, Biblia, și să fim cu Dumnezeu în casa Lui, biserica. Adesea auzim, oamenii au devenit mai răi decât animalele. Oare ce ar putea fi mai rău decât un om animal? Când omul pierde chipul și asemănarea lui Dumnezeu, devine la început un animal, dar după aceea mai rău ia chip demonic. Apoi omul ajunge să coboare în adâncul satanic. Ioan Botezătorul a mustrat fățarnicii care veneau la el să fie botezați. I-a numit pui de nămpârci care fug de mânia lui Dumnezeu. Hristos a numit astfel de oameni copiii diavolului. Când omul este mai rău decât un animal, este un anti-om sau om-demon, deoarece animalele nu fac niciodată ceea ce face omul. Te ocupi de vrăjitorie, blesteme, închinare la idoli, ești iubitor de bani, fățarnic, clevititor și mincinos, ești robul păcatului. Oamenii coboară mai prejos decât animalele când la nivelul Duhului, sufletului și trupului nu poartă chipul lui Dumnezeu, cel lui Satan. Biblia oferă o înțelegere clară. Când suntem oameni după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, standardele noastre sunt mai presus decât nivelul pământesc, sufletesc și demonic. Când suntem cu Dumnezeu, trăim conform Duhului, însă voia diavolului este să trăim conform firii și sufletului. Hristos a venit în această lume pentru ca fiecare om să se poată naște din Dumnezeu, să se nască de sus duhovnicește, să-și deschidă inima și să-L primească pe Iisus, să ocupe o poziție înaltă, nobilă, duhovnicească, unde există conștiință, onoare, sfințenie și voia lui Dumnezeu. Sunt lucruri la care oamenii firești nu pot ajunge. Civilizația contemporană poate fi numită o civilizație animalică, o civilizație a fiarei, iar primirea semnului fiarei 666 este o chestiune de timp. Numărul 666 este numărul omului în care la cele 3 niveluri, duh, suflet și trup, nu este loc pentru Dumnezeu, ci pentru lucrurile pământești, sufletești și demonice. În lume s-a produs deja o acceptare a păcatului, a atitudinii animalice. Împreună cu groaza, violența, perversiunea și teroarea s-a ajuns la acceptarea că păcatul, atitudinea animalică, perversiunea, obsesia este o stare normală și naturală a omului. Psihologii creștini în întreaga lume declară că oamenii de azi nu sunt chipul lui Dumnezeu, ci ființe asemănătoare demonilor. Astăzi, omenirea se îndreaptă către direcția în care o utilizare nechibzuită a tehnologiei în domeniul geneticii va conduce la urmări catastrofice. Vor apărea în formă materială oameni animale și oameni demoni. Cât nu este prea târziu, salvați-vă sufletul, duhul și trupul prin credința în Iisus Hristos, ca să petreceți veșnicia cu Dumnezeu în rai și nu în ghiena de foc pregătită pentru diavol și îngerii lui.